Bună găsit, doamnelor, domnilor, la o nouă ediție a Radiografiei Zilei, alte discuții și alți invitați, altă invitată de fapt, este vorba de Cristiana Mina. Cristiana este artist, este voice-over, pasionată de literatură, de muzică, de conservarea tradițiilor și astăzi ne va vorbi despre ultimul videoclip pe care l-a filmat, un videoclip în Armonește, pe care îl prezintă, îl cântă de fapt în costumul tradițional feminin armonesc și evident este o perspectivă, să spunem așa, a modului în care tradițiile și obiceiurile la român se regăsesc în această evoluția cântecului, pentru că mare parte din istoria românilor se întâlnește pe cântec. Ne va vorbi despre mai multe aspecte astăzi Cristiana, care îi spun bine ai venit. Bine te-am găsit, Enache. Mulțumesc eu că ai onorat invitația noastră și felicitări pentru videoclip. L-am văzut și noi. Mie m-a plăcut foarte mult. E cu totul deosebit. E gândit foarte bine din perspectivă grafică. Interpretarea este deosebită. Și tu evoluezi superb acolo, să spunem, în acest videoclip și în acest material. Felicitări pentru faptul că te preocupă conservarea tradițiilor. Mulțumesc tare mult. Cum s-a dezvoltat la tine această latură? A venit mai târziu. De ce mai târziu? Pentru că am început cu un stil foarte greu de abordat. Eu am început să cânt muzica acum 10 ani. Da? După ce am făcut televiziune, PR și am fost inclusiv în gașca noastră de TV de aici din Constanța, mi-am dezvoltat acest spirit muzical mult mai mult, studiind de la lecții de canto până la lecții de muzică. Da. Și am început cu un stil foarte greu și anume jazz și bossa nova. Am avut o trupă de jazz cu care am cântat la evenimente. Mi-am dezvoltat foarte mult versatilitatea muzicală și cultura muzicală, pentru că abordam foarte mult Ella Fitzgerald, Astro Gilberto, ceea ce pentru mine este un rafinament. Da, cover-uri, dar numai anii 20-30, și anume era swing și tot ce înseamnă bossa nova spaniolă și portugheză. Foarte frumos. Și am continuat cu acest stil până acum 2 ani, când a venit pandemia și mi-am dat seama, ok, mi-aș dori să cânt o muzică în care să petrece mai mult, pentru că mergeam foarte mult la anunțile armânești și îmi doream să petrec și eu cu ei. Și atunci mi-am dat seama că ar trebui să includ în repertoriul meu și un stil armânesc, fie că este de petrecere sau de masă, să am în repertoriu acest stil, care ulterior l-am combinat, adăugat și cu stilul balcanic, pentru că eu acum cânt și muzică grecească, și turcă, și orientală, pentru că, de ce? Am studiat foarte mult cultura armânească. Da, și are influență și am de peste văzut tot. Atât de are mult, oamenii neagă influența Imperiului Otoman, dar totuși au fost 300 de ani de domnie. Nu poți să dai la o parte că noi am trăit pe aceea stradă cu ei. Ba chiar mai mult de 300 de ani de dominație. Cred că au fost 400? 400 și. De 400 ani și, de dominație și, pe de altă parte, în română, dacă stai să analizezi fondul lexical, sunt multe. Giadei, strada sau Câsâbă, care înseamnă, de fapt, oraș, Sucachii, cartierul și așa mai departe, Există foarte multe cuvinte din turco-osmană, din albaneză, din bulgară, din greacă. Bine, pe lângă fondul lexical latin, cel de bază. Bun, și ai descoperit, de fapt, particularitatea aceasta sau această dimensiune a ta pe care nu erai conștientă. Nu eram conștientă de ea, de asta am început de aproape un an să studiez și primul lucru am început să citesc cărțile armânești de istorie. Am început cu Papa Hagi. În armânește? În română și în armânește, în funcție de cărțile pe care le-am găsit. Să înțelegi, de fapt, mai multe elemente. Da. Am început cu Valeriu Papa Hagi, cu Tache Papa Hagi, cu istoria armânilor, cu date cronologice din diferite cărți, pentru că erau destul de controversate și nu înțelegeam de unde a pornit, însă cea care a fost cea mai relevantă pentru mine a fost cartea lui Ioan M. Cardula, publicată de Samarina în 2004, care este 100% în armânește. De ce este relevantă pentru tine? Și pentru mine este o istorie prezentată pe ani, pe etape. Vorbim de la Filip al II-lea, de la faptul că Olimpia era tracă, eu nu știam, de la războiul troian și cum a pornit dorința lui de a forma acest imperiu macedonean, până la Alexandru Macedon și statele armânești din zilele noastre, din fiecare stat, Albania, Macedonia, Bulgaria. Așa am înțeles etapă cu etapă cât de mult a influențat cele două războaie balcanice acest popor fără țară, care a migrat din Macedonia, Grecia, Albania, forțați de situație. Fost împărțit de deciziile tratatelor. Imperiul Otoman și războaiele cu grecii și am înțeles cum am ajuns noi aici. De fapt, bunicii mei, vorbind apoi cu mama, au venit într-adevăr din Patecina, din Grecia, au fost deportați în Cadrilater, au avut casă acolo și au din Cadrilater... De fapt, termenul corect. Colonizație este termenul corect.
Și din Cadrilateră am aflat că apoi au venit aici în la Dobrogea de Nord, pentru că e schimbul de populație și tot o colonizare, este o recolonizare, pentru că a trebuit să fie cedat teritoriul celor două județe, Durostor și Caliacra, în 1940. Și atunci, la retrocedarea către statul bulgar, s-a convenit să fie făcut un schimb de populație. Bulgarii din Dobrogea de Nord au trecut în Dobrogea de Sud și românii, mă rog, pentru că românii au fost preluați ca populație românească, trecuți în Dobrogea de Nord. Și au venit în sate diferite, cum știi, de fapt, din cărți. Da, și așa, studiind istoria, am aflat și eu de unde sunt rădăcinile mele. Foarte mulți dintre români nu știu și dacă îi pui să reconstituie parcursul, au dificultăți în a reconstitui. Foarte mulți dintre români nu știu să citească în română și să scrie. Eu, dacă se poate spune așa, e o perspectivă pe care eu văd cumva legată de însăși evoluția comunității. Trebuie cumva remediată situația asta. Eu cred că pentru noua generație vor fi foarte mult influențați de personalitățile armâne ale tuturor timpurilor. Mm-hmm. Așa am început și eu studiind. Și de cei din familie? Și de cei din familie și citind și cartea lui Eugen Mațota, am descoperit că erau cătune de vlahi în jurul muntelui Athos, de exemplu, despre familia Dumba, despre familia Sina, despre familia Mocioni. Da. Și ei acum aflând, ok, toată lumea știe de Halep, campioană mondială, ok, de Hagi. Dacă ar lua doar aceste modele și acești oameni mari, de la Eugen Carada, ok, nu mai este în timpul Eugeniu, nostru. Da. Eugeniu Carada. Dacă ar lua doar personalitățile să le studieze, ar afla foarte multe lucruri caracteristice armânilor. Da, această sigur, perseverență, sigur. Determinare, voință, caracter, acest spirit de comerciant foarte... Și eficiența, terminat. În general, la lor în comunități, că ajută comunitățile, nu se revoltă împotriva statelor, nu erodează statele, sunt utili în foarte multe situații, observă și nu intră în conflicte. Deși au fost câteva controverse și orgolii pe care le-am înțeles mai târziu citind poeziile lui Spiru Fuchi. Da. Ni băgăm mânuși albi. Da. Și nu înțelegeam sensul și apoi am înțeles că de fapt el noi este am luat din Albania. Da, și am luat mai multe măști de fapt. Da, da, da. Ca să ne apărăm tradițiile, ca să supraviețuim. Și obiceiurile și până la urmă să se poată conserva această dacă se poate spune așa, acest tezaur. Pentru că el a fost transferat din generație în generație, pe cale orală, prin comunități, pentru că erau comunități compacte, care practic se compuneau din familii extinse, da? Și au venit chiar și în Cadrilateră, tot așa, în comunități compacte. Cum ai descoperit cântecul românesc? Pentru că ai spus că ai cântat muzica în 20-30, cover-uri și după aceea diferite genuri. De la cântările din familie. Am înțeles. Am început prima oară cu corul polifonic, totdeauna vedeam că ei cântă pe mai multe voci fără instrument. Și după aia am înțeles că acesta este tipic stilului fârșirotesc. Da, destul de dificil de cântat. Foarte greu, pe mai multe voci, pe ison și apoi se întorc la același cuvânt și termin în același timp. Mm-hmm. Este un cântec din strămoși, din neam în neam. Dus și... de la generație la generație. Da. Și m-am bucurat tare mult să văd acum la Ziua Națională a Românilor Nelly Bracea cu câțiva tineri din această nouă generație au cântat piese românești împreună cu Gachi la clarinet, cu Teo Fudulea, cu Gelu Condu Costea și m-am bucurat tare mult că se păstrează încă acest stil și apoi, bineînțeles, mergând la petrecerile românești, am observat care sunt piesele care sunt cele mai cerute. Începând cu Dani Peanciu, cu care mă știu de aproape 10 ani în București, am înțeles exact modul lui de a compune o piesă. Cum ați început colaborarea, de fapt? Am început colaborarea, cred că acum 5 ani, când mi-a compus prima piesă, care se cheamă Un Johnny Îmșat. Uh-huh. Și de atunci piesa a prins foarte bine și am zis anul acesta, ok, hai să facem ceva, vreau să fac ceva pentru neamul meu. Să fac o piesă care nu neapărat este de dans, de petrecere, dar să fie de masă, de nostalgie, de neam, de soi. Da. Și așa Dani a spus, ok, hai să creăm o piesă care să vorbească despre ce trece timpul. Soia, de fapt, este mai degrabă rudenia, da? Da. Și neamul este tot un termen din turcă, este isnafi. Isnafi, zăți. Da. Exact. Mai gine zăți isnafi decât neam. Da. Așa?
Și așa, Dani a compus cu această temă de dor de casă. O tânără armână ce pleacă tuxeanii turnă nifoi și practic își regăsește familia, rudele și atunci am zis, mama, zic, trebuie să iau toate costumele armânești, să-i îmbrac pe toți. Avem imagine aici, sunteți la un eveniment, înțeleg? Pentru că am creat o zi de filmare specială acestui videoclip, a fost fix după sărbătorile de Paște. Ne-am reunit acolo la domnul Sică, la salon. Am adus toate costumele, vilența, tutti li băgăm acolo care cuzită. Și am chemat cu siguranță prietenii noștri, Costel Puiu, Vanghelis Mo Group, care au venit cu mari dansatori din nisipare, apropo de asta. Și au fost foarte încântați. Din Cogălnicianu sunt ei. Știu că sunt din Cogălnicianu, dar mare parte din dansatori sunt din nisipare. Da, și au venit cu Costel Puiu. Cu Costel Puiu, Hire Raco. Și îndrăzim toată pareia și dansăm acolo. Și adrăm pita armânească, filmai cu teta mea când a dat răpită, ca să vorbim despre asta. Am avut inclusiv vinul de la domnul Iota Trantu pe masă. A fost o idee foarte bună. Am chemat un prieten al nostru, domnul George Bacula, să ne cânte la acordeon acolo, a fost ca să creăm așa o atmosferă. Atmosfera armonească. Și într-adevăr s-au simțit foarte bine. Da. Apoi au rămas și au cântat mai departe și l-am rugat pe videograf Andrei Paris, te rog, filmează când ei cântă acum, că nu-i mai prind. Andrei Paris a montat El a filmat, da? A montat clipul și acum în fiecare săptămână pe canalul meu de YouTube public câte un cântec fârșirotesc pe care ei l-au înregistrat. Acum adică a fost Andrei, da? Și Andrei, cu da. Lui, cu echipa lui, de fapt. De... Da. Și am pus săptămâna trecută Bună Soara Picurare, acum urmează Tumbe-Tumbe, după aia tot așa. Avem în fiecare săptămână câte un film pentru ei, pentru din toți. Din cântecele tradiționale. Din cântecele tradiționale. Da. Deci, pentru dincolo că există de acest în jur de 1000 de cântece în repertoriul celor care sunt artiști, care cântă în trupele de armâni. Și toate aceste cântece, toate aceste 1000 de cântece, practic definesc întreaga identitate armonească. Fie că sunt fârșeroși, fie că sunt grămosteni, fie că vin din Cavala, fie că vin din Paticina, din Sărună sau de oriunde altundeva, există aceste cântece pe care, de fapt, le-au dezvoltat, le-au compus, le-au aranjat. Tu ești jumătate româncă, ai tată român, sunt jumătate mocană, da? Cum să zic. Tata nu mai asti dusitru altițelor. Dumnezeu să s-o odihnească. Dar a fost un mare fan al culturii armânești și era de-al familiei, cum da, se spune. El este român, era român, da? Tata era român, mama este aromână, fârșiroată din Nisipari, de-al familia Ianca. Și am ținut să menționez. De fapt, la Nisipari au venit tot așa, au venit prin recolonizare, după ce au plecat... Din Mihai Viteazu am înțeles că au venit, mi-a zis mama. Au venit în centre diferite și după aceea au fost relocați pentru că au plecat germanii din comune, au plecat din Nisipari germani, au plecat din Poarta Albă germani, au plecat din Cogălnicianu germani și au ocupat acele case, le-au ocupat armânii. Când erai micuță, înțelegeai sau se vorbea? Da, vorbeam puțin. Ți-ai dorit ca să... Țin minte că tot timpul căutam pe bibliotecă diferite cărți basme românești și acum am găsit câteva, mi-a dat foarte multe cărți Toma Enache și mă bucur că prin ajutorul lui și susținerea lui tot timpul mă mai corectează la pronunții, uite, citește așa, da, Toma vorbește bine. Foarte bine. Fluent, vorbește românești. Și... De fapt, este și la redacția Radio Este România la redacția românească la Radio România. Da, pentru deci, programele de română pentru străini, pentru cei din diaspora. El le realizează, da. Sigur. Continuă, de fapt. Și m-am bucurat tare mult să descoper aceste cărți, după care am început să citesc câteva pasaje, eu fiind și voiceover și făcând și emisiuni de radio, am spus, ok, hai să fructific această generație nouă care stă pe YouTube, pe Instagram, de ce? Ca să le dea o carte să citească, le este mai greu. Dar dacă le pun un pasaj din YouTube să înțeleagă ce a fost Moscopole, cine a fost Papa Hagi, de unde a venit și toate lucrurile astea, am luat câteva materiale, le-am citit, le-am înregistrat și le-am pus pe canalul de YouTube Mina Armână și acolo găsesc diferite pasaje, de la poezii de George Murnu până la Matilda Caragiu Marățeanu, Spiru Fuchi. Cum l-a descoperit pe Valeriu Papa Hagi? Pentru că el de fapt este un intelectual, a fost profesor de limbi romanice, a fost un universitar și era mai puțin implicat în comunitate, adică tutaifu, cum se spune, da?
și era mai degrabă în afara armânilor. Am descoperit foarte multe informații bine sintezate, sintetizate în acea bibliotecă armânească de la Avdela. Cred că a fost un proiect cultural. Avdela, da. Și au fost mai multe materiale PDF pe care le-am găsit. Sunt și acum. Da, și le-am citit. Și atunci am descoperit tot ce înseamnă asta. Mai degrabă și acum am povestea Alexandru Gica, care a lansat o carte despre români și daco-români, tot despre aceste manuscrise care au fost descrise. Scrisă de Valeriu Papagagi. Da, și a descoperit aceste manuscrise pe care le-a cuprins în această carte. La fel, am citit câteva pasaje de acolo, mergând la Societatea Armănească din București, tot timpul mă consult cu Alexandru, care era acel, Diuhini. Da. Este o Alexandru întreabă... știi că nici el n-a vorbit o perioadă lungă de timp armănește și acum este unul dintre cei mai buni vorbitori, fluent chiar, și el la fel universitar, matematician, profesor la universitate. A lansat acum de curând o carte care se numește Cartea cu pupâni. Da, povești despre bunici. Da, și în care fiecare nepot vorbește despre bunicii lui, cum au venit, cum au trăit în copilăria lor și am descoperit de acolo, de la Dini Trandu, Mihali Prefti, Nicu Baturi, poeziile Sirmei Gucci, sunt foarte multe materiale adunate acolo. Sunt mulți tineri din multe, de pe multe meridiane, de peste tot și am citit și eu din parte din acele confesiuni, ca să spun așa, pentru că sunt confesiuni, le spun armânii istorii, istorii și povești sau pirmitei, că de fapt pirmitii. În traducere povestea înseamnă pirmit. Interesant cum ai făcut trecerea de la un gen de muzică la genul de muzică, e practic partea de suflet, de datoria ta. Da, pentru mine Țitrea Țichirului este un gest de onorare a rădăcinilor. Mm-hmm. Mie mi se pare că fiecare dintre noi, că suntem români, de armâni... De fapt, traducerea Țitrea Țichirului, sintagma, e de fapt trecerea timpului. Trecerea timpului și modul în care se rememorează, da? Ne păstrăm tradițiile armânești. Într-adevăr, modernismul și tot ce înseamnă lumea occidentală te forțează cumva să ieși din familie, să te dezvolți. Dar numai pentru armâni, pentru toată lumea. Pentru toată lumea, cred că trec prin asta, da. Și există o revistă, Daima, intitulată Daima, tot un termen de origine turcă, care înseamnă permanent, da? Dintotdeauna, permanent, extins. Și au alcătuit după aceea sloganul de adun, Daima de adun, e de fapt mereu împreună, permanent împreună, cei care fac parte din... Știu că cei de la Macedonia au o piesă, parcă se... Da. Dar există și leitmotiv, sunt și câteva, dacă vrei, eseuri scrise pe tema aceasta legat de permanența armânilor în diferite epoci istorice și în diferite locuri, pentru că sunt armâni și în Australia, sunt și în Statele Unite, și în Canada, și în Europa Occidentală. Și dacă mergem înapoi în istorie, vedem că au fost chiar și în Rusia, în Sankt Petersburg, aveau colonii comerciale acolo, în Polonia, în Ungaria. Au fost destul de extinși, să spunem așa, și destul de mobili. Revenind la povestea ta, ai descoperit, să spunem puțin mai târziu, cum ai spus, și simți acum că faci parte dintre două lumi, între două culturi. Acum simt că se împacă cele două culturi. Așa. Și acum de câte ori mă întâlnesc cu un armân, îl întreb, tu știai că în Iradeaua s-a publicat în 1905 și Sultanul Abdul Hamid? Nu știam, că n-am timp. Zic, zic, tu trebuie să promovezi asta, că ai tot... Mulți nu știu elementele acestea, pentru că țin de fapt de particularitățile istorice și puțin sunt interesați de ele. Cum mulți români nu știu istoria, spre exemplu, proprie românească. Și ceea ce este normal. Dar uite, de exemplu, verișoarele mele care sunt mai mici, acum le tot impulsionez. Învață și tu o poezie armânească. Sau uite, există basme armânești care există pe internet. Și desene animate există în armânește, puse, traduse, de fapt, în română, de Dini Trantu. Da, Livizui azi dimineață, Livizui, că are o bibliotecă rămânească. Cu personaje, cu... Foarte cu frumos sunt făcute, voce, da. Cu foarte interesant. Albă ca Neaua, Mutri. Albă ca zăpadă, da. Da. Bine, Neaua e, de fapt, Nea, exact cum se rostește în românește, în zona regionalismelor din spațiul românesc. Pentru că cea mai apropiată de cultura, cea mai apropiată cultural de armână este, de fapt, româna. Baza fondului lexical e aproape identică. Jumătate din cuvinte sunt aproape identice. Și, evident, influența de care vorbeam de vreme. Te rog frumos să luăm o scurtă pauză și revenim cu discuția noastră. Doamnelor, domnilor, rămâneți alături de noi, revenim cu Cristiana Amina, invitata mea de astăzi, în câteva minute.
Am revenit, doamnelor, domnilor, la a doua parte a acestei ediții a Cafenelei. Vă reamintesc pentru cei care au deschis televizoarele mai târziu, invitata este Cristiana Mina, este artist și voice-over, a fost producătoare, a fost PR și, evident, a lucrat în radio și în televiziune. Cristiana, te rugăm să ne oprim puțin, să luăm o pauză și vreau să te întreb acum despre celelalte, să spunem, pasiuni ale tale. Puțin știu că, de fapt, tu ai vocea pusă pe audiobook-uri, da? Pentru diferite cărți traduse în literatura, din literatura universală, în literatura română. Să vreau să ne vorbim și puțin despre această, să spunem, contribuția ta la ceea ce înseamnă difuziunea literaturii. Am observat că de la aproape 14 ani, de exemplu, am citit Faust într-o noapte. Eram super pasionată de sau. Wow, ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat. Citeam Faust, Socrate, Platon. Deci filozofia a făcut mare parte din viața mea ca inspirație, de la Schopenhauer până la René Descartes. Și atunci am spus, ok, cum ar fi să transmit ce îmi place mie și celorlalți? Poate găsesc oameni care sunt pasionați și de asta. Și atunci, din cărțile mele din bibliotecă, de la stoicism, Marcus Aurelius, Epictet, până la cărțile din zilele noastre, cum ar fi preferata mea, că spuneam, Femei care aleargă cu lupii, pe care am citit-o de două ori. Și ai pus-o pe audiobook? Și am pus-o pe audiobook, dar nu toată, pentru că este foarte mare. Am pus un pasaj de 30 de minute. Și am foarte multe comentarii de la femei care își doresc să audă toată cartea, dar le spun așa, luați cartea și citiți-o. Pentru că astfel susțineți și scriitorul și este o carte care nu se citește repede. Este o carte care este introspectivă, te analizează puțin inconștient pe arhetipuri și ai nevoie de timp să sedimentezi. Apropo de Marcus Aurelius, care era împărat roman, și de Epictet, care era de fapt sclav, pentru că fusese, mă rog, vândut ca sclav, Transtiberim, era o, mă rog, peste Tibru, era o practică a celor care nu își puteau plăti datoriile, să spunem, filosof, trebuie să, și de fapt este cunoscut faptul că Marcus Aurelius îl urmărea îndeaproape, să spunem, pe sclav, adică împăratul. Avea o admirație deosebită pentru Epictet. Și cred că de aici începe și stoicismul, de fapt, e preluat de creștinism în mare parte, pentru că există această, chiar și locuțiune verbală, supus cu stoicism. Bine, devine un fel de substantivizare și adjectivizare. De fapt, e o chestie în limba română, mai degrabă de definirea vechilor, să spunem, practici. Iar stoicismul, pe lângă multe alte curente ale epocii, a definit și a modelat, de fapt, gândirea evului mediu, să zic așa. Eu sunt fană a stoicismului din punct de vedere al virtuților pe care ei le spuneau atunci și le propagau, care, din păcate, le găsesc destul de rar în zilele noastre, pentru că oamenii au dezvoltat un confort atât de mare încât ei nu mai știu ce înseamnă anduranță. Toți suntem așa. Cu cât treci la un confort mai mare, cu atât nu mai lupți, nu te mai cizelezi atât de mult. Nu vreau de cizelat, e vorba de rezistență și e vorba de înțelepciune. Cu cât confortul e mai mare, de fapt, tind să te duci în universul tău și să te excluzi din spațiul public, să spunem așa. Pentru că simți că e mai bine, așa ești individualist. Da. Da. Când ai început să faci voce pentru audiobook-uri? Am lucrat la un radio online, Radio Diaspora în București, unde realizam interviuri cu artiști români. Am făcut peste 100 de interviuri, de la Monica Angel, Celia Costea, Marea Soprană Elena Moșu, până la Fuego. Și am observat că îmi place foarte mult să fac emisiuni de radio. Și fiind obișnuită tot timpul să înregistrez, atunci am pus în aplicare și aceste cărți de a le citi, de la podcasturi, interviuri, până la a citi cărți, până la a înregistra voce pentru reclame, pentru spoturi, pentru call center-uri. Și în momentul acesta am observat că cu cât dezvolt mai bine dicția, cât și respirația și interpretarea actoricească, de fapt, pentru că în momentul în care citești diferite texte, trebuie să ai această flexibilitate a tonurilor, de a le schimba foarte repede, m-a ajutat foarte mult și în interpretarea muzicală, inclusiv. Pentru că, cum se spune la noi, se canta como si parla. Adică se cântă cum se vorbește pe timbru natural. Da, timbru natural. Da, da. Și asta am observat. Ai parafrază din spaniolă. Din italiană, știu cum se spune. Italiană, așa, scuze, așa. Italiană, da. Dar mi-a spus asta, am trecut prin... Como si parla, da, exact. Și am făcut o mare parte bel canto și tehnică clasică de operă și apoi mi-am dat seama că
asta mă poate ajuta doar într-un anumit pasaj, pentru că muzica tradițională, muzica pop, merge foarte mult pe vocea de piept. Da. Și tot timpul nu înțelegeam de ce trebuie să cânt pe piept când eu pot să cânt pe cap. Mm-hmm. Și mi-au explicat că bel canto este doar pentru zona de operă, dar cea mai naturală voce este cea pe care vorbești. Da. Și așa mi-am dat seama ce înseamnă rezonanța acustică, cât de tare, ai învățat cât de multe încet. Lucruri pe parcurs, nu știai de ele la început. Nu știam de ele la început, dar vorbim foarte mult în radio și ascultând în căști diferite nivele de respirație și modulații vocale. Și timbre vocale. De exemplu, acum mi-am dezvoltat o sensibilitate când vorbesc cu cineva la telefon. Îmi dau seama după tonul pe care îl are și respirația pe care o are, în ce stare este. Mm-hmm. Pentru că, practic, făcând radio, când faci interviuri telefonice, ești nevoit cumva să-l deschizi pe celălalt. Da. Și mi-am format acest antrenament care e foarte interesant. Știu, este foarte adevărat ce spui. Da. Mai mult decât atât, ai încercat să pui voce pe audiobook-uri în Armânește? Da, sunt acum cu această carte a lui Cardula, care este strict în armânește, și mai vreau încă să adun cărți mai vechi care sunt în armână. Acolo sunt niște cuvinte arhaice care, credem, le repede mai multe ori. Nu le mai folosește foarte multă lume, adică foarte mulți armâni le mai folosesc, pentru că de regulă tinzi să utilizezi echivalente ale lucrurilor în limbaj. Din română, probabil. Da, din română sau din albaneză sau din greacă, depinde unde trăiește comunitatea respectivă, pentru că ai corespondent ale modernității și pe care nu le ai, adică, spre exemplu, instrumentele, telefon, ochelari, paharul și așa mai departe, da, toate. Bine, paharul are un echivalent în a română, dar telefonul nu. O pronunție. Când ascultam basmele pe care le-a pus din Itrando, am aflat și cum se spune la oglindă. Mm-hmm. Mamă, cum se spune? Da. Cum se spune la oglindă? Da, și emoționat sau cum? Da, adică m-a inspirat pentru că eu caut să ascult astfel de audiobook-uri și de fapt învățarea, ca și un copil care învață acum o poezie armânească, el nu poate să învețe dacă nu aude. Da, și dacă nu memorează. Adică dacă nu aude în casă, cu atât mai mult are nevoie de un material pe YouTube sau undeva publicat să audă cât pentru mai mult. Pentru că mulți spun, eu înțeleg, e adevărat, dar e problema de pronunții ca să poți să vorbești, să articulezi și să ai o topică a exprimării în proporție și în frază. Apropo de dificultate. Și așa am învățat și eu prin foarte mult ascultat teme armânești, interviuri, oameni care vorbesc armânește, ca să veți mai repede. Cum a fost în presă? Cum evaluezi tot parcursul din presa al tău, la radio și la televiziune? În presă este o lume foarte challenging, să trec așa, o lume foarte provocatoare, în sensul în care ești obișnuit să trăiești sub presiune în foc continuu. Eu am fost într-o televiziune de știri aici în Constanța și eram în departamentul de știri la care în fiecare secundă se întâmpla ceva, fiecare pe social eveniment, noi preluam, editam știrile, redactorul șef le corecta și le difuza. Și tot timpul fiind pe news alert, mai ales dacă eram a fost un eveniment foarte important, a fost o venire a unui președinte american, cred că am prins în anul acela. George Bush, poate. Cred că da, am prins ceva și era o securitate incredibilă în Constanța și am învățat să trăiesc sub presiune, să reacționez foarte repede, dar și eficient. Atunci când scrii știri foarte repede, ești provocat să reacționezi bine și eficient. Și m-am învățat foarte multe, am cunoscut foarte multe personalități, știu că realizam și rubrica de meteo atunci. Prezentam știrile sau le scriam știrile, apoi după ce am terminat la Constanța TV am lucrat în producție acolo, este altă lume, altă presiune. Și în producția de TV, organizarea este la minut la secundă. Dacă nu știi ce faci în 3 secunde, ai pierdut, ai plecat, poți să te duci să te culci. Cam asta este nivelul în televiziune și am învățat foarte mult parte de organizare în producția TV. Ai simțit că e diferită presa din București față de cea din Constanța? E mult mai multă presiune, sunt alte nivele. Ai și mai multe subiecte, dar eu cred că este foarte important. Competiția e mai mare? Competiția este mare, dar, de exemplu, am urmărit foarte mulți jurnaliști. Uh-huh. Fiecare jurnalist am observat că în timp își dezvoltă stilul lui de scriere, de exprimare. Și ce mai important în zilele noastre,
cum ce am văzut cu social media este că, apropo de postări pe Facebook, și în clipul ăsta lumea poate să le facă, a scrie un lucru nu este la fel ca și cum ai lua o poză și o pui pe internet. Evident. Și atunci partea de scriere are o mare componentă jurnalistică de PR, am și dezvoltat PR-ul. Și în momentul în care lucram cu clienții mei, fie că sunt corporații, fie că sunt artiști, le spuneam, ok, cum vrei să fie această postare? Vrei să fie o postare populară? Vrei să fie imparțială? Vrei să fii subiectiv? Pentru că de la zona de public speaking, cu toții știm că o informație o poți da în mai multe stiluri. Important să știi care este obiectivul de promovare și ce audiență ai. Ca să știm cum să vorbim pe ideea noastră, știi cum se spune? Exact. În limbajul ascultătorului. Când ți-ai dat seama că e ceva diferit să fii arman în evoluția ta, în viața ta, în familie? Când m-am mutat în București, cu siguranță, acum 10 ani. Și de ce ne-ai conștientizat la Constanța? Ce s-a întâmplat? Ce declic s-a produs la București? Când eram în Constanța, doream mai mult. Adică să evoluez, să am banii mei, să am meseria mea, să pot să mă plim, să cunosc oameni. Și asta am făcut în București, am cunoscut foarte mulți oameni, am lucrat cu camere de comerț, am cântat pentru ambasade, am cunoscut foarte multe culturi, având și această afinitate pentru cultură. Trupa ta din București, nu? Trupa mea este din București, iar trupa pe care am făcut-o acum este trupa în care face parte și Gachi la clarinet, saxofon și gaita. Și e trupă de armâni, da? Și e trupă de armâni și de români, pentru că cel care cântă la buzuki, cântă și la chitară, este român. Da, e român, am înțeles. Dar cântă foarte mult cu noi armânește și noi asta ne dorim în programele noastre, să cântăm și muzică armânească și folclor. Să-i prindeți pe toți. Să avem acest public. Pentru că ei trăiesc împreună, și în Constanța, și în Tulcea, și în București, așa cum și în Pipera sunt întregi cartiere de armâni, trăiesc printre români. În multe locuri stau armâni, și în Timișoara, în câteva comune, și în județul Constanța, și în județul Tulcea, în județul Ialomița mai sunt. Ba chiar în anii 40 unii au ajuns și în Suceava. Și în Maramureș, și în Maramureș, dar puțin dintre ei, că s-au relocat în sensul acesta, dar de regulă cei mai mulți au stat în comunități compacte și în sate. Chiar îmi povestea zilele trecute Eugen Mațuta despre o carte la care lucrează. Este la Brașov acum. Este la Brașov, da. Știu, l-am cunoscut și pe el. Și lucrează la o carte despre armânii din zona aceea, din Banat. Da. Păi a tot publicat cărți despre armânii. El știu, îl cunosc foarte bine și este, mă rog, a venit și la Constanța, a lansat câteva cărți. Apropo de Cogălinceanu, mi-am adus aminte. Da, am citit o carte care este întreagă, integrală, pe canalul meu de YouTube, Minarmâna, a lui Nicolae Cușa. Așa. Care a scris cartea în română și în armână. Și în armână, mi s-a părut o inițiativă foarte bună. Pentru că atât românii cât și armânii vor să înțeleagă, poate citesc mai repede română. A fost Nicolae Cușa acum două ediții sau trei ediții cu Ziua Armânilor în 2-3 mai și a fost aici, a vorbit. Am citit cartea lui, da. A vorbit, a existat, a venit și a scris multe cărți, nu e singura carte scrisă și e pasionat să ofere tot ce se poate acum la vârsta aceasta respectabilă a senectuții. Ce îți dorești să faci în viitor? Îmi doresc să promovez proiectul acesta muzical pe care l-am de muzică balcanică și îmi doresc pe viitor să înregistrez piese inclusiv în turcă. Sunt foarte pasionată de istoria Imperiului Otoman și de turcă. Am mulți prieteni acolo în București, din această comunitate, Și mi se pare că muzica turcească are o anumită melodicitate pe care o are și muzica indiană. Eu abordând și muzica indiană. Și am observat lucrul ăsta la muzica grecească, la muzica turcească, este o anumită melodicitate care în engleză, în pop, nu o găsești. Da, nu este. Nu o găsești. Și sentiment, adică sensibilitate, pentru că se simte. Muzica, de fapt, e muzica care te definește, e cea care îți creează o stare sentimentală, o emoție. Da, pentru că pentru mine muzica este un limbaj și dacă tu abordezi un stil care nu ai nicio rezonanță cu el, el nu se transmite. Deci tu poți să cânti corect, extraordinar de perfect. Publicul nu va simți absolut nimic. Sigur. Că în schimb tu cânti în limba ta, că e limba armânească, că este limba românească, dar ai o rezonanță cu Maria Tănase și atunci când cânti Maria Tănase, înțelegi acea doină și acele doine blesteme pe care le-a creat, atunci cel din fața ta înțelege și el. Empatia este primul lucru în muzică. Ca și în actorie. De fapt, cei care sunt artiști, muzicieni, actori, graficieni, pictori, asta, de fapt, urmăresc, să creeze emoții și să creeze, de fapt, starea aceea de diversitate culturală și de trăire și de simțiri. Îți mulțumesc, Cristiana, pentru faptul că ai fost prezentă și te felicit. Trebuie să scurtăm puțin, că vreau să difuzăm și clipul, să-l poată vedea cei care ne urmăresc.
pentru că e foarte special și deosebit și te aștept să revii aici când mai ai alte producții, să spun așa. Îți mulțumesc tare mult, mi-a plăcut foarte mult să vorbesc cu tine și chiar am dorit să vorbim mai des, să împărtășim diferite informații pe care, uite, căutăm să le adunăm la un loc pentru tot să le dăm mai departe. Sigur că da. Și m-am gândit atât partea aceasta de diseminare și de recompunere, să spunem, a istoriei tradiționale, mai ales că amândoi avem legătură cu această comunitate, cu totul de excepție, apropo de ce spuneai mai devreme. Îți mulțumesc, succes în ce faci și te aștept să revii cu alte producții. Și acum te invităm și pe tine să urmărești propriul clip. Haristo mult! Doamnelor, domnilor, ne oprim aici cu discuția noastră și încheiem emisiunea în care a participat Cristiana Mina, tocmai pentru a putea urmări videoclipul și pentru a putea să vă bucurați de, în primul rând, de frumusețea clipului și de grafică, dar și de frumoasele costume armonești. Eu sunt Anache Tușa, noi ne revedem până la viitoare. Până atunci, toate cele bune, la revedere! Tu sufli și inima rămâne.